Iată că am revenit, vorbim despre lumea satului și ne-am oprit la un moment dat înainte de pauza de publicitate la costumul tradițional. Îmi spuneați că foarte multe persoane și-l confecționau efectiv după propria personalitate. După gustul și plăcerea fiecăruia. Este și un meșteșug foarte frecvent, o frecvență uluitoare. Fiecare casă are un război de țesut orizontal. Mă întreb câte județe mai au acum războaie de țesut orizontale, pentru că în ateliere sau pe lângă mănăstiri s-a practicat mai mult țesutul pe gherghef, pe război de țesut vertical. Războiul orizontal ocupă mult spațiu, este destul de incomod, țesătura se poate deteriora repede dacă există fracturi sau ceva pe ițe. În plus, pe război orizontal, meșterii spătari, cei care confecționau spetele acelea prin care treceau firele și care aveau variate dimensiuni în funcție de țesătura pe care și-o dorea gospodina, nu mai există și atunci trebuie să le cauți, să le găsești cumva și tot așa, adică este un lucru destul de complicat. Dar acum, cumva aceste lucruri au devenit piese de muzeu, am putea spune. Din păcate, da, de muzeu, pentru că, vedeți, misiunea muzeului este de a păstra, dar este și aceea de a încuraja păstrarea patrimoniului imaterial, pentru că cel puțin pe oie, atunci când o piesă vestimentară sau o piesă textilă, dacă tot ne referim la țesături, atunci când o prinzi în mână, trebuie să înțelegi că ea înseamnă patrimoniu imaterial din cel puțin două puncte de vedere, și anume faptul că are o simbolistică, ea se leagă de o anumită sărbătoare, se leagă de un anumit eveniment, este pentru nuntă, este pentru botez, este pentru ceva, da? Deci are o anumită simbolistică și ca țesătură, sunt anume alternanțe de culori sau anumite simboluri pe ea. Și pe de altă parte, tot la patrimoniu material înseamnă știința practicării meșteșugului de către cel care a confecționat-o. El știe foarte bine ce tip de urzeală, ce tip de cum face băteala, ce culori folosește, cum extrage culorile respective sau de unde le procură și așa mai departe. Deci informațiile pe care le avem despre o piesă nu sunt doar pur și simplu estetice. Sunt cu mult mai valoroase și atunci vedem că lumea satului, din păcate, ușor, ușor se diluează și ne trezim în situații în care vedem că nu mai avem meșteșugari, nu mai avem... Sunt variate palierele pe care se poate discuta, exact cum v-am spus. Nu sunt strict de un domeniu anume. Putem vorbi despre sate care au dispărut, precum Găleșoaia, sau vor dispărea probabil Runcurelu, așa, dar măcar la Găleșoaia a fost un sat de olari, acolo olăritul s-a dus cu totul, mai avem un singur reprezentant, după acesta se va mai practica sau nu se va mai practica meșteșugul, în plus lutul, materia primă există sau nu mai există, dacă s-a escavat sau s-a mutat stratul respectiv de pământ. De exemplu, pe meșteșugul lemnului, bine, la meșteșugul lemnului, să știți că de regulă cei care lucrau în lemn nu își făceau o cantitate de lemn undeva, din care după aceea își luau sau își decupau ce aveau nevoie. Nu, mergeau în pădure și își luau de acolo strict ce aveau nevoie în funcție de obiectul pe care îl trebuia să-l confecționeze. Dacă îi trebuia o cobiliță, mergea și căuta unul bine arcuit, pe care să-l mai arcuiască eventual puțin în foc. Am observat și în ceea ce privește arta lemnului că foarte mulți meșteri populari, desigur, nu mai realizează astfel de opere, că nici casele de odinioară nu mai sunt la modă, să le spunem așa, în sensul că nimeni nu mai vrea o casă simplă cu o astfel de, terasă din lemn sculptată. Tindele. Da. Și atunci foarte mulți se îndreaptă
tot cumva să mulțumească această parte ce ține de comerț. Realizează icoane foarte mult, tot felul de machete după diferite, eu știu, locuri sau case sau monumente. Și materialul de construcție, să știți, destul de greu de obținut. Cel puțin din ceea ce știu eu de la meșterii iconari, greu de găsit lemn de tei de dimensiune mai mare pentru o icoană mai mare, lemn de tei și uscat, de exemplu, sau chiar pentru confecționare, pentru a lucra o, să zicem, ai un capriciu și vrei o casă bătrânească altă dată. Păi lemnul de stejar trebuie să l-ai, fie l-ai găsit uscat și l-ai luat așa uscat, așa se practica. Cel mai tare lemn era cel uscat din picioare, înainte să fie, da? Fie trebuie să găsești o soluție încât să fie uscate și să aibă o anumită dimensiune. Vedeți, acolo la Curtișoara, spre exemplu, sunt grinzi care au dimensiune după cioplire, un 50-60 de centimetri. Și atunci, trebuie să fie... și atunci spune ceva. Și este vorba și de exploatarea lemnului care se face nu este, atunci când nu este vegetație. De aceea înfloreau pe lângă meșteșugul lemnului sau meșteșugul, pe lângă exploatarea și prelucrarea lemnului, înfloreau și alte meșteșuguri, precum fierăritul, îți trebuiau potcoave pentru cai sau pentru boi, ca să poată, mâțe pentru mersul pe gheață, așa, să poți să mergi la munte și să exploatezi lemnul atunci când este perioada favorabilă. Iată că și astfel de lucruri devin totodată un impediment pentru ca aceste meșteșuguri să meargă mai departe de-a lungul timpului, pentru că înainte, pe vremuri, totul era la îndemână. Vorbeați de Curtișoara și aș vrea să ne oprim puțin și la muzeul de aici, să ne spuneți câte ceva... Bine spus, Muzeul Arhitecturii Populare, pentru că acolo vorbim despre un model arhitectural. Cândva am abordat ideea asta și am cochetat cu ideea asta de a realiza un paralelism între locuitor și habitat și locuință. În ce măsură acela care construiește o locuință o influențează prin personalitatea lui și în ce măsură se întâmplă și reversul, și anume locuința prin modul în care arată, prin modul în care este dispusă sau lucrată, influențează personalitatea celui care o locuiește. Unele sunt austere, sunt reci, pot să fie întunecate, pot să fie mai luminoase, îți dau o anumită stare de spirit. Locuința țăranului de altădată este, din acest punct de vedere, este clară. Este un spațiu intim, un spațiu al familiei, îți conferă o liniște, dacă puteți vizita casele de la Curtișoara și asta îți dă, liniște. Liniște, sacralitate, te întâlnești la tot pasul cu busuiocul, cu icoana, cu țesături, cu o cromatică vie. Întoarcerea la origine. Da, totul care îți dă o stare de bine. Nu mai vorbesc de faptul că din punct de vedere energetic sunt extrem de bine cântărite, adică ele țin vara o răcoare, un microclimat, dar același microclimat îl țin și pe perioada rece, în plus focul deschis la corlată, am putea spune că fiecare țăran de altă dată avea un șemineu, da? Cum numai unii își permit acum. Și atunci construcțiile cred că ar trebui cumva să ne gândim și să le reevaluăm după chipul și asemănarea noastră și atunci vom vedea dacă acei coloși de beton ne reprezintă mai mult sau mai puțin. De multe ori, din punct de vedere energetic, revenind la ceea ce vă spuneam, nu știu cât de favorabil ne sunt. Cred că, nu cred, ci cu siguranță sunt convins, aș prefera o locuință cu 2-3 camere și 7 copii unei locuințe cu 10 camere și un copil sau niciunul.
Până la urmă, viața este pricepută de cu totul alte coordonate. Viața este înțeleasă, ea în sine este un miracol. Și miracolul vieții este priceput de țăranul de altă dată. Din păcate, noi acum, principiul care se pune la baza lumii de ceva vreme, este un principiu material. Învățăm să ca tot ceea ce se învârte împrejurul nostru costă ceva sau are. Nu, asta nu se întâmplă. Nu, nu, sufletul nu are costuri. Este inestimabil. Este un dar. Noi suntem un dar. Așa, și atunci trebuie să înțelegem asta de pe cu totul alte coordonate. Lumea satului este aceea acolo unde timpul se oprește. Vedeți, mergând, cred că și acum, cel puțin asta ne mai leagă de sacralitate, în satele din Oltenia, la orice activitate, s-a înserat și ai auzit sunetul de toacă, știi foarte bine că trebuie să te retragi către casă. Și asta era altădată un semnal către toți cei care lucrau la hotar, da? La hotar dincolo de vatra satului, este momentul în care trebuie să revină, da, să revină, adică ceea ce noi găsim în literatură, la Blaga, la Eminescu, Sarea pe deal sau la Coșbuc, și dincolo de a idiliza, că noi idilizăm viața țăranului, săracul de el n-a trăit vremuri bune niciodată, dincolo de nota idilică pe care o dă, de exemplu, un Coșbuc, vedem că acolo sunt niște ritmuri ale vieții care sunt respectate cu sfințenie. Și ne minunăm că țăranul înțelege lucrurile altcumva. Într-o manieră spirituală. Da. Dacă îl întreb despre lucruri foarte proaste sau rele din viața lui, îți va răspunde, da, a fost. Adică le va lua ca atare. Țin minte, aveam în familie pe cineva, trecutul, da? Cum spuneți. Da, și o străbunică, și noi o tot necăjeam, nepoței mulți acolo, da. Și tot așa, și o întrebam, dar cum a fost în război până la urmă, știi, mamaie? Păi stătea așa căzută pe gânduri, ai mamă, dar în care? Al mare sau al de pe urmă? Pentru că prinsese ambele războaie mondiale și vă dați seama că venea cu o bogăție de cunoștințe despre un univers trăite, nu învățate. Trăite, da. Și atunci nimic nu te mai clintește de la locul tău, adică îți dă o stabilitatea gorunului despre care vorbim noi din literatură. Pentru că trăiau prin comparație. Vremurile care erau liniștite și aveau tot ce le trebuie și cu acele vremuri care au fost destul de dificile. Sigur. Modul în care interacționează în interiorul socialului. Să știți că acolo clăcile sau șezătorile nu sunt doar un mijloc de a ieși cumva sau a etala acele ii sau ciupage sau portul popular sau o formă de distracție, de, da? Sau căminul cultural mai târziu. În special, claca este o formă de transmitere a cunoștințelor prin viu grai din generație în generație. Știi foarte bine că acest lucru se face sau acel lucru nu se face și așa mai departe. Acolo înveți și să lucrezi, înveți o anume tehnică, vezi, meseria se fură, da? Și lucrurile se perpetuează fără fracturări. Cred că la noi prima mare fractură s-a făcut undeva pe lumea satului, s-a făcut undeva în perioada interbelică, pe construcțiile edilitare mari, unde mult
multă populație din lumea satelor a mers la orașe, unde au fost întemeiate colonii tip stabilimente, da, pentru lucrări edilitare, precum calea ferată Bumbești-Livezeni sau vreun baraj sau etc. După criza economică de supraproducție a anii 29-33, unii dintre aceștia înțeleg că acea retribuție lunară pe care o vedeau cumva ca o chestiune, cum să spun, care le oferea siguranță și nu mai depindeau de natura, de mediul înconjurător, fiind de multe ori luați și în derâdere de, domnule, pentru că munca țăranului depinde de condițiile naturale și ea este fluctuantă, evident, și veniturile lui sunt tot așa, și atunci este văzut cumva într-o lumină nu tocmai favorabilă. Ori aceștia care vin la oraș și au acea leafă, văd o anume stabilitate. În momentul crizei economice încearcă să se retragă la țară, dar pierd. Dacă au fost prea mult timp înstrăinați, pierd și tradiția muncii, se lovesc de alte lucruri acolo și constată cu amărăciune că până la urmă tot mediul lor natural și nu iluzia unei fabricuțe este cea mai bună resursă. De aceea mai târziu, când se face colectivizarea și sunt luați boii țăranului, s-a luat carul, s-a luat pământul, sunt atâtea cazuri de sinucideri. Pentru că pământul țăranului este văzut, în viziunea lui, este sinonim cu libertate. Nu ai pământ și animale, nu ai libertate, nu existi. De aceea și în război au acei țărani în uniformă despre care vorbeam la primul război mondial, au luptat cu atâta ardoare în dorința unei reforme agrare, în dorința împroprietăririi. Și iată că în prezent aceste terenuri pentru care au luptat în trecut nici măcar nu mai sunt muncite. O reformă agrară, că tot mi-a ridicat așa, nefinalizată până în zilele noastre. Satele noastre în momentul de față cred că sunt în plină transformare. Nu știu dacă... Bine sau rău? N-aș putea să vă spun una sau cealaltă, pentru că o transformare aduce lucruri și bune și mai puțin bune. Aș prefera să mai văd că există sate, chiar dacă acolo mai locuiesc 5 familii sau 7 familii, și satul, săranul s-a transformat cumva într-un fermier, să zicem. Dar se pare că pe fondul migrației, pe fondul lipsei de locuire și al organizării agriculturii, sat, când vorbim de sat, vorbim despre agricultură până la urmă, o să revin la această idee, sunt foarte multe localități care dispar cu totul. Dar nu este un fenomen actual. Au dispărut mereu sate. Dispar, se transformă și așa mai departe. Important este cu ce rămânem noi din sacralitatea și din memoria țăranului de altă dată. Din cele rămase, unde putem întâlni această legătură directă cu viața satului de odinioară? Dacă am vrea să mergem ca turiști, ca simpli turiști, să redescoperim lumea satului. În județul Gorj, mă refer. Cred că județul Gorj este unul dintre județele, culmea, cele mai afectate. Satul a dispărut acolo unde nu a avut mijloacele de existență, dar a dispărut și acolo unde a ajuns asfaltul și conducta de gaze și apa la robinet. Uitați, spre exemplu, că tot amintim despre apa la robinet, vorbim despre sacralitatea izvorului și despre ce înseamnă izvorul în lumea satului. Știm foarte bine,
de prima scaldă dintre obiceiuri și de ultima scaldă, da? Dintre obiceiurile de altă dată. Dar știm foarte bine că se duce apă la morți, se slobozesc fântâni și așa mai departe. Ori dacă tu nu mai ai fântâni și totul îți vine de la rovezi, cum mai înțelegi tu importanța miracolului vieții? Pentru că vorbim de apă, vorbim de viață. Da? Cum mai înțelegi tu ce se întâmplă cu crucea de podeț sau crucea de izvor? O pui la pompa de apă? Că izvorul nu-l mai ai, l-ai pierdut. Mai sunt pe aici, pe acolo. Deci lucrurile astea cred că foarte greu ar putea fi văzute numai poate printr-un program național legat de cultură și de învățământ. Din păcate, învățământul nu mai merge către o globalizare dintre astea. Încercăm să înțelegem formele altora și să le adoptăm fără a le trece printr-un filtru, de parcă experiențele altora ar fi cele mai potrivite sau cele mai bune pentru noi. Așa. Ce vreau să vă spun, revenind la caracterul agrar al satului, prin excelență, este faptul că tot ceea ce noi vorbeam mai devreme și aminteam, acele țesături, cusături și așa mai departe, micile industrii țineau cândva în perioada interbelică de Ministerul Agriculturii și Domeniilor. Da? Deci nu țineau sub nicio formă de Ministerul Culturii. Ele acum sunt ca niște canari într-o colivie. Nu se mai dezvoltă în mediul lor natural. Ele erau încurajate prin cultivarea terenurilor bisericilor, terenurilor școlii, cu loturi de in, de cânepă. Bună oară, la Vădeni, în perioada interbelică, a funcționat o fabrică de cânepă care avea o capacitate de procesare de 600 de vagoane pe an. Dumnezeule, cred că n-avem atâta în toată țara acum. Da? Ori ele sunt văzute ca un mijloc de existență și de perpetuare a existenței. Ele au fost folosite pentru susținerea de lucrări edilitare și de opere de artă. Vorbim despre cel mai, cred că, edificator caz în acest sens, Aretia Tătărescu, Liga Femeilor Gorjene și atelierele de țesătoriile de la Tismana, premiate la expoziții internaționale, precum la Paris 1935 sau la Berlin 1938, și ateliere din Târgu Jiu. Dar în funcție de vânzarea acestor piese, covoare, țesute în războaie orizontale și alte piese textile, s-au strâns o parte din banii cu care s-au făcut exproprierile de pe calea eroilor, iertați, și s-au comandat și realizat operele lui Constantin Brâncuș. Iată cât de complexă este discuția despre tot ceea ce ține de partea tradițională. Din păcate, timpul nu ne mai permite să mai dezvoltăm discuția, însă vă aștept cu poate mare drag cu altă ocazie, și sigur. Cu altă ocazie. Și vă doresc mult succes în activitatea pe care o desfășurați, să fie o reușită și școala pe care doriți să o realizați anul acesta în septembrie și, de ce nu, să ne țineți la curent cu toate evenimentele care au loc aici la Muzeul Județean Gorj. Vă mulțumesc pentru invitație și vă așteptăm în continuare pe la noi ca să vă mai redăm cândva așa cu nostalgie ceva din istoria țării noastre. Vă mulțumim și dumneavoastră, celor care accesați site-ul nostru www.cultura.ro. De asemenea, vă invităm ca în fiecare duminică de la ora 22 să accesați rubrica Cultura în Imagini pentru a viziona aceste emisiuni și pe TV Sud, post local, ne puteți vedea în fiecare luni de la ora 21. La revedere!